Acest motor a fost înlocuit doar pentru că consuma ulei. Și uite, la 180.000 de kilometri, ce uzuri avem pe patina de la lanț și pe culbutori. Și motorul nu bătea, mergea normal, doar că consuma ulei. Și uite ce găsești în el și spui că ce domne, suzați culbutorii la doar 180.000? Deci mai nou nu contează kilometri. Uite.